Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod astăzi. Ne vom ocupa de căsuța din copac. Am început eu așa un pic vorba aia off camera, dați așa, și am făcut așa ceva. Deci o să punem doar în camera asta, pentru că nu mai avem send și da. Adică tot ce am avut am pus la făcut și cam din păcate... Bam. Am luat iron pack și o să vreau să punem, o să facem o căsuță, asta o să fie camera în care o să dorm, da? Vai ce prost, s-am făcut cea mai mare greșeală. O singură greșeală contează aici. M-a durut. Și, da, stați să punem, unde mi-s toate frunzele? Uite-le, să-mi iau așa, bam. Da. Și așa o să-mi fac eu căsuța mea frumoasă. Aici o să-mi pun pat, o să-mi pun crafting-ul, adică nu o să mai stau pe acolo pe jos. Ce ziceți de idee? Eu zic că e destul de tare ideea. Eu zic că chiar merită un like din partea voastră, așa că apăsați pe butonul de... Iar am greșit, dar oricum cu glasul nu mai fac nimic. Bam, perfect, frumos. N-am niște... Da, oricum fac așa ceva. Ăsta îl pun în ăsta. Nu știu ce să fac, băieți, stați așa. Da, așa, la arunc. Perfect. Și vreau să-mi fac niște torțe. Dacă mai pot. Mai pot. Mamă, că cât torți. Și am să-mi pun pe aici de nebun. Uitați, de exemplu. Nu pot. Păi îmi pun așa o torță. Perfect, luminează toată camera. Mai îmi pun aici. Ăsta... Nu știu ce să fac. Dar știi ce? Hai să mă duc. Da. Să-mi golesc inventarul și să-mi aduc itemele, gen patul. Ia fiți atenți. Parcur. Dorm cu oița în pat. Da. Ce-mi place să dorm eu cu oița în... Boiță era să zic. Cu oița în pat. Mă duc să-mi... Ia fiți atenți. Hai că da. Unde e chestul mirobolant? Aici avem 3 diamante, ca să știți. De frunze o să am nevoie, lemn nu, cu crossbow, bam, bam. Iar nu mai am loc în chesturi, deci am atâtea chestii. Uite, chestul ăsta o să-l pun aici și mai fac alt double chest. Dar unde? Știi ce? O să mi-l duc. Eu o să mut toate lucrurile sus, dar nu știu unde, stați. Deocamdată ăsta e al doilea etaj, ar veni. Da, bravo, am căzut. În fine, pot să-mi pun deocamdată... Uai, pro player. Și am să-mi pun aici un double chest și aici am pun toate lucrurile. E bine, în afară de pe noi, că de pe noi am nevoie de mâncă. Mi se băguiește. Foarfeca o să am nevoie, de topor, hai să zicem că am nevoie, lemn nu. O să punem tot torți, am nevoie. Da, frunze am nevoie. Sticlă nu. Da, până mai aranjez aici, nu uitați de like. Și, na, ce să zic, să susține și voi seria aici, că îmi rup spatele aici să lucru. Așa, vreau să-mi iau ăsta. Bam. Tu ce cauți aici? Bam. Stai să-mi iau și un pickaxe.
pickaxe-ul de aer normal, dar ce eu mai prost. Așa. Așa, bam. Bam. Perfect, tot ce trebuie să semnăm și patul. Deci acolo o să fie pat, gen, cum ar veni. Da, nu vreau să cad, dar vreau să zic că acolo o să fie o cameră, cum ar veni. Uitați, așa o să-mi pun la fiecare cameră, să nu mai pic. Așa că da, bun, și luăm așa. Păi și aici ce ai făcut de luță, ce? Pun și eu niște de astea, așa, așa, pe aici să zic. Stai, parcă, na. Nu dă torța. Și pe aici o să las perete, ce să și zic. Mamă, mi-a venit o idee. Ce? Aoleu, nu merge pe... Păi, stați așa. Pot. Fiți atenți, încerc. Dar nu am patul. Aș încerca un merge. M-ar mânca fix undeva, dar mai bine nu. O să mâncăm noi pe noi aici. Și o să iau slaburi și o să pun pe jos slaburi. Da, o idee destul de ok. Dar sper să meargă cu slaburi, că dacă nu trebuie să dau tot jos. Și să aduc lemne normale. Și ceea ce nu aș prea vrea, că mi-aș cam mirosi timpul. Mamă, păi ce ai făcut, nenea? Mamă, ce-am crezut că pică în void. Deci dacă picam în void... Haileu. Bun, deci venim aici. Frumos. Aici o să mai facem așa, să fim siguri noi că nu cădem. Suntem bine. Bun. Ia și dacă pun ăsta. Ia stați așa. Merge, mă? Da, bă, merge. Deci așa o să facem în fiecare cameră. Mamă, dacă am dărâm pe aici tot, nici nu mă risc. Ce vorbești? Tot distrug de pe fața pământului. Da. Dacă le-aș fi pus, dacă aș fi tăiat și eu cum trebuie, ar fi totul. Da. Ar fi totul ok, dar n-am ce să și zicem decât să ne grăbim și noi un pic să facem asta. Ia vezi, mă, că eu... Bă, dau destul de ok. Bă, arată decent. Uitați, aici am să fac... Vai, ce idee bună mi-a venit. Nici nu vă stă capul. Bă, da. Îmi pare rău, dar camera din spațiul ăsta nu o să fie. Păi, vedeți... Mă, perfecționism. Bă, îmi place. Nu pot să mă plâng. Dar de ce merg cu shift-ul? Uite papagalul. În fine. Și am așa o idee. O să punem patul ceva, dar nu mi încape aici. O să-l pun aici. Și să fac așa. Dar stați, prima oară să mă urc aici. Și aici am să pun acoperiș. Ce are, mă? Mamă. Bun, și am să fac... Bam. Mai bine nu mai dau cu farfeca, că este problemă. Bun, și tot punem așa acoperișul de nebuni.
Bă, dar o să iasă ceva interesant. Pe episodul de astăzi, numai de asta o să mă ocup. Dacă am timp, că e cam destul de mare copacul. Dacă nu, continui pe data viitoare. Și fiți atenți cum mi-a venit o idee genială. O să fac așa ceva. 2, 1, 2. Mamă, ce bine. Perfect, stați, mai pun o tură cum ar veni. Mamă, și fiți atenți că mi-a venit o idee. Ea merge? Mamă, deci ce bine. Na bine, acum trebuie să coborăm noi așa încetișor. Și fiți atenți. Parcă, da, perfect. Deci, n-ați mai văzut așa ceva, vă zic eu. Bun. Fac așa. Îmi pun și eu crafting-ul, auzi la mine. O să-mi pun crafting-ul aici. Furnace-ul aici și blast furnace-ul aici. Dă-l încolo. Bun, și facem așa. Opa, Penelopa, perfect. Băi, deci n-aveți ce să... Pressure play, nu trebuie din ăla. Bun, și acum facem... Bă, dar trebuie mai mult carpe. Și facem pe aici cu... Mamă, ce bine... Na bine, mai facem niște carpe. Da, frumos. Perfect. Deci, o cameră, eu zic că e destul de frumoasă. Da. Ne gândesc totuși deocamdată, dar nu știu, acolo o să facem... Acolo o să facem frumos cu... Ce? Wolf! A murit un cuțu. Bă, câți cuții mi-au murit! Bă, ești nebun la cap. În fine. Mamă, prea frumos ca să fie adevărat. Bun, eu zic că prima ușă e destul de... Eu zic că e... Ușă, ce prostă, doamne! Nu mai gândesc. Ia să fac și eu niște... Am lemn la mine, gen ca lumea. Am destul. Bun, și vreau să fac și niște uși. Să pun și uși dacă tot. Asta o să fie camera... Web. Hai de cap meu. Hai de mine. Păi și aici o să trebuiască să... Eu vreau 100% natural, nu ce e asta. Dar nu aici vreau. Vreau aici, gen, să nu se vadă ăsta. Așa, perfect, uitați. Deci, cea mai frumoasă casă din 2 ca 2022. Bun, mâncăm. Hai să ne și culcăm în noua noastră căsuță. Bam, intrăm frumos. Frumos. Uitați ce frumos se vede. Bă, nu-i cea mai mare cameră, dar e destul de decentă, zic eu. Decât să dorm pe jos să mă mănânce zombie, mai bine salată. Și acum unde urc? Aici ai... Mamă! Păi de aici ai acoperișul. Păi nu-i problemă. O să pun și eu niște din astea așa. Fix deasupra o să fie asta. Asta o să fie într-un fel camera cu chesturi. Adică să-mi aduc toate chesturile și o să-mi ordonez aici tot perfect, frumos. Să fie treaba, bă, că vreau și eu, adică dinainte de doar insula și chestia acolo am ajuns, uitați-vă, că
casa frumos. Păi așa vreau. Așa. Păi pentru asta o să-mi iau numai 1, 2. Mamă, să vezi deasupra. 1, 2. 1. Bam. Și mai trebuie una. Perfect. Bă, eu zic că mi iese decent. Adică nu pot să zic că e cea mai șmecher casă din copac, dar nu pot să zic. Adică scrieți voi în comentarii ce casă, ce nume la casă să-i punem. Casa din copac, casa apartamentului. Nu știu ce nume, bă, nu mai am frunze. Mi-am destule în chesturi, stați liniștiți. O să trebuiască să-mi fac curat rău la chesturi, dar na. În chesturi. Frumos. Când o să primesc o bucată, vreo 2 bucăți cum să spunem, de apă, o să o fac apă infinită și o să fac aici gen să sar direct, să nu mai stau până urc. Uitați-vă aici casa mea perfectă. Asta e camera, frumos. Uitați așa. Fac. Uitați că e complication. Gata. Am scos. Păi și ce-am rezolvat? Hai. Bă, dacă câteodată am niște momente 20 de mii IQ să mor eu. Da, cu casa asta din copac m-am gândit bine că doar puteam să distrug copacul și atât. Zic eu. Bă, eu zic că e ok casa, n-am ce să spun. Mie chiar îmi place. Îmi place de mor. Deci, frumos. Bam. Până aici e limita. Aici vine iar ușa. Aici. Hai. Bam, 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 bam. Bă, da, îmi place. Nu mai știu ce să mai zic. Și eu șocat. Deci, failul. Cea mai frumușică, mică căsuță. E că la asta, da, punem una aici. No, bă, ce prost-s. Păi și... Hai că am gândit-o pe asta, dacă... Am gândit-o de rup. Sau... Ia vezi, mă, că... Dacă merge să pun peste astea, este... Eu zic că e destul de ok. Bam! Deci cea mai frumoasă casă din copac din 2 ca 2022. Stați așa. Cobor la mine acasă. Ar veni în cămară. Ce cămară, mă, ce... Așa. Cam cu schema. Bă, am distrus aici ceva? Nu, totul frumos. Și vreau să-mi fac niște slaburi. Bă, nu, da, și niște slaburi. Te rog frumos. Așa, mulțumesc. Nu că de parcă aș fi avut 50.000 de stecuri. No. M-am speriat un pic că e problema. Bam. Dau cu pickaxe-ul. Bă, eu zic că e destul. Mamă, dar ce bine arată, bă. Bă, dar acum nu mai încă. Ce-am făcut, mă? Păi și eu acum ce fac? Dacă spar, hai că mai am. Hai de capul meu câtă
chinuință la casa asta îmi trebuie să fac, dar o să iasă ceva, vă zic eu că o să iasă nota 10, vă zic eu, vă promit. Chiar dacă stau 15 ani și 9 luni doar să tai niște frunze, dar este bine. Vai, ce era să mă duc. Știți care e chestia? Aici mi și un pic fricuță că, totuși, pe o lume normală, dacă m-aș urca într-un copac, măcar pic pe jos, dar acum, unde mai pic? Nu mai pic. Gata. Da. Punem ăsta și bam, ploști. Și tot așa facem. Mamă, dar sus în copac o să fie cea mai... Acolo sus nu știu ce să fac. Dar vedem noi. Dați-mi, scrieți-mi în comentarii dacă chiar ce să punem în caz, în ultima cameră, cum ar veni, cea de la etaj. La etajul... Cât ar veni ăla? Etajul... Așa că mă gândesc. Etajul 3. Da, ar veni. Deci, scrieți-mi nume etajul 3. Și îmi dați acolo exemple. Știți cum zic? Păi și... Ce m-am speriat. Bă, da, arată frumușel. Nu am ce să comentez. Am făcut un pic de oaie acolo la... Dar na, eu știam, nu m-am gândit. Deci să mă gândesc eu la așa ceva. Perfect. Punem niște slaburi. Ia, mereu să pun ceva pe jos. Ia, punem ușa. Hai că mere dacă... Nu merg nimic să pun. Ia să dacă aduc un chest. Dacă iau... Aici am chesturi. Bun, perfect, fix. Un chest, ceea ce e destul de ok. Așa. Luăm chestul, venim aici. Pot să... What? Bă, nu mă... Adică o să fie, zic eu, decent, pentru că nu contează dacă levitează. Pun aici la chesturi până mă plictisesc. Și acum voi vă dați seama că o să-mi umplu inventarul numai de iteme. Hai să luăm pe ăsta. Hai, că ăsta nu prea are. Deci o să facem așa, unul cu unelte. Mamă. Și o să facem așa. Deci, unul cu unelte, unul cu lemn și cu cobblestone și cu materiale, cum ar veni. Deci, punem așa. Ăsta de aici o să fie cu unelte, cum ar veni. Uite, punem toate astea așa, bam. Uitați, vedeți? Dacă nu mai am, bam. Bă. Uite. Bă, dar mă enervează rău. Așa, bun. Să zicem că punem... No, bine, de topor mai am nevoie. Și ce să mai... Deocamdată aici nu mai pun nimic. Bun. Venim cu următorul. În următorul o să pun... Ce să pun? În următorul pun cobblestone și cu lemn. Aici am toată valoarea. Bă, săgețile o să... Nu! Vai, ce era să împice toate. Dar n-am loc pentru ele. Mamă! N-am loc, frate, pentru asta. În fine, o să tot transport pe aici de nebun. Ce să-și fac? Unde-i chest? Mamă, câte chesturi am. Păi... Niște chesturi așa legere de vară.
Da. Bun. Acolo las un spațiu, nu-i problemă. Bun, și aici o să punem așa, uite, venim cu cobblestone, cu lemn și cu dirt. Cobblestone, lemn și cu dirt punem aici. Eu zic că de ce? Bă, mai aveam niște unelte. Uite, săgețile se pun ca unelte pentru că le folosesc cu arcul. Vedeți? Bă, da. Mă cam enervează la culme pe mine. Așa și pun așa săgeți. Și nu, săgețile o să le pun pe aici toate. În fine, vă prindeți voi. Și uite așa, mai fac. Bă, tot morul. Eu nu am niciun lup. Da. Bun. Perfect. Stați să-l sparg și pe ăsta. Mamă, n-au picat toate itemele din lume. Și acum tot transportăm. Așa. Bun, deci punem așa unde am unelte, săgeți multe, fără cobblestone și cu lemn. Place. Deci o să punem așa crossbow. Bă, nu se poate. Asta așa. Săgeți, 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 peste săgeți. O sabie. Da. Uitați, vreți unelte, scrieți-mă în comentarii că vă trimit prin poștă. Așa. Bun. Acum mai ne ducem o tură. Mai repede. Ce să zic. Dacă spawnează acum un mob, m-am dus. Să atenți. Dacă pic, ai. Hai că pic, dar nu. Ce credeți, măi, că nu sunt în stare să fac și eu? Nu credeți că sunt în stare să fac și eu o săritură mică, mă? Ce-am? Flori și ghiocei și așa. Da, actually, nu știu ce să zic decât că pe aici ce pun? N-am ce să pun. Uite, în chestul ăsta o să pun ce am de valoare, adică o să pun iron, gold și așa mai departe. Uite, lapis, băunul destul, uite și ce băunul, ce mai important, uite, o pereche de săgeți, ce mai important, deocamdată nimic. Aici o să punem, mai punem, nu în ăsta, punem săgeți, perfect. Deci mi-am cam făcut și eu un pic de curățenie pe aici, că e problemă. Bun. Am luat tot. Mi-aduc și tot transport așa, știți? Ca să nu mai... Și tot vin așa și uite. De exemplu, uite, aici ce pun? Aici pun arc. Ce pun? Deocamdată nu mai pun nimic. Aici ce pun? Uite, pun lemn. Mai pun? Nu mai am. Aici ce pun? Nimic. Pun iron. Vedeți? Așa se face. Bun, coborâm. Mamă, dar mai am multe chestii de luat. Mamă, și mai am și pe asta. Da. Mamă, ce aici? O să am de cărat. Nu aici, am greșit camera. Aici ce o să pun? Nimic, mă. Aici la unelte se pune și armura, se pune, dar n-am. Aici ce am de valoare? N-am nimic. Bă, păi, uite, bă, am armă. De ce n-a zis? Mamă, un arc bun. Acum armă și duc jos și tot așa. Fac lature până mă plictisesc.
Dacă n-am putut să-mi fac curățenie când, vreau să zic, când eram mic. Dar n-am nimic în nivel... Bă, am prea multe floricele. Și o să le consum, că îmi ocupă spațiu degeaba. Uitați, mai punem pe aici niște flori. Da, ce frumos este pe la noi. Și vine un creeper și le bube pe toate și asta au fost. Vedeți? Ia uitați ce frumos e pe aici. Nici nu vedeți, măi. Uite, mai punem și pe aici printre căței, săracii. Uite, mai punem și din astea portocalii, era să cad. Uitați, bam, nici n-am ce fac cu ele. Mai venim și aici, să punem și aici. Păi da, o tu. Uitați, punem și din astea, dar nu se poate să punem, să nu punem. Vedeți, frumos se face. Uitați, punem și din astea. Da, da, cum să nu punem, punem. Da, punem până ne stă în gât. Deci eu nu suport florile pe Minecraft, deci îmi vine să le storc cu lumânarea, îmi vine să le ard, să le dau orice să nu le văd. Uitați că mă enervează, uitați și pe aici ce am făcut. Aici o să trebuiască să-mi continui când o să-mi apă, dar na. Uitați, trebuie să pun, în sfârșit am terminat. Aici ce? Am numai roșu, pe pun și albastru, normal, dar ce se poate. Punem, dar cum? Punem, ia uitați ce punem. Punem de toți banii. Punem. Gata, nu mai am. Cactusul ăsta ce fac cu el? L-arunc la gunoi. Deci fiți atenți. Mamă, dar puține iteme. Bă, să fii, mă vedeți nebun, că o să fac lature de... Mă apucă... Aici ce-am? Nimic. Am săgeată. Altceva, nimic. Aici. Niște lemn. Mamă, în 14 chesturi. Aici ce punem? Nimic. Nu, știi ce? Am eu o găleată cu lavă. Nu, o să-mi arunc toate itemele în găleata cu lavă. Adică sandul. La ce mă ajută pe mine sandul pe harta asta? Deci, parcă pe aici... O să nu zici că mi-am pierdut găleata cu lavă. What? Uite-o. Bun. O să punem în loc de fence-ul ăsta. Și o să mergem. Uitați fix aici. O să pun în lavă. Fix aici. Și ce aruncăm? Flori. Nu-mi trebuie? Da, bun, se aruncă în lavă. Bun. Ăsta ce punem? Nimic. Da, așa. Stați că mă încurcă și scutul, deci nu mai pot cu atâtea. Bun. Deci, astea le aruncăm. Nu, chesturile nu. Bambus îl aruncăm, vainul ăsta îl aruncăm. Ce să mai ăsta? Varză. N-am nevoie. N-am nevoie. Vedeți ce ușor se face curățenia. Gata? Bun. Acum ce am aici? Bă! Cred că mi-am aruncat toporul. Cred că de... Iar am prea multe porcării. Mă duc aici și arunc. Ce n-am nevoie, păi n-am nevoie.
flintul ăsta niciodată. Ăsta de ce? Dar nu bine, da. Bun. Pickaxe ăsta folosit mai îmi trebuie. Snow nu mai îmi trebuie. Nu-mi trebuie. Nu mi trebuie. Sticul ăsta n-am nevoie. Hai să urcăm și sus. Parcă avem ceva să punem și acolo. Ai de capul meu. Bun, aici ce punem? Alt arc. Bun. Ce mai punem aici? 48 de săgeți, desigur. Aici ce punem? 19 cobalt. Hai să punem și slaburi dacă tot. Punem orice lemn, orice cobalt, orice dăr, dar să fie. Și la valoare ce am? Nimic deocamdată. Bun. Aici ce am? Bă, TNT-urile o să le pun ca de valoare, că, na, totuși, sunt și ele la un rol. Adică nu zic că sunt cele mai importante, dar nici nu zic că nu sunt bune. Dar la ce mă ajută pe mine niște TNT-uri? TNT. Ce avem aici? Asta nu. Am zis asta nu. Am zis astea nu. Astea nu. Bun. Prea mulți copaci. TNT-urile n-am nevoie. Berries, hai că-l mai țin. Și hai să ducem, na. Mai mergem tot așa. Bun. Aici ce am? Am o săgeată de slowness. Bun, mai am? Nu mai am. Aici ce am? 2 bucăți de lemn. Niște slaburi. Stai că aici avem ce split-ul, că punem și armură. Gen aici asta e cu armură, cu chestii de bătaie, pentru bătaie. Și aici la valoare ce am? Ce pun? Bă, pun skeleton că vreau să-mi țin fermă de XP, să nu-l... Slowness, weakness-ul... Dar weakness-ul ce face că nu mai știu. Mi-l dau pe mine? Hai. Ai, din ăla de la weakness. Hai să mai mergem după o tură de iteme. Că nu m-am apucat să mă prind. Bun, nu mai nimic. Ce-ți ăsta ce-i? Mamă, vezi că poate îmi pierd diamantele, că mă spânză direct, mi le pun, tată, aici nici nu comentez. Nimic să n-aud. Mamă, dar sunt prea multe iteme. Nu, și acum să vedeți voi toți ce fac. Asta, mă duc direct la valoare și pun diamante, gold, așa. Și aici punem, nu aici, aici. O să punem bam, bam. O să punem și noi puțin lemn. Gen puțin așa, nu trebuie să ne stresăm. Așa, nu sunt multe slaburi. Niciodată. Mai am ceva să pun aici. Absolut nimic. Uite, am o sabie. Nu știu ce fac cu ea, dar... Na, dacă tot. Da.
Bun. Să grăbesc și un pic procesul, băieți, că e problemă bună, am luat tost. O să mă apucă primăvara până... O să mă apucă, da. Bun, eu o să pun un pic pauză și să revin când fac și eu niște curățenii pe aici, ok? După 5 ani lumină am terminat și eu de aranjat alea. Acum încerc și eu să... uitați-vă. Aici am făcut un chest numai cu mâncare. Îmi pun aici mâncarea. Aici, da. Și aici avem toate astea frumos și aici am aranjat totul. Deci, după cum vedeți, nu mai am nimic acolo jos. Și pe episodul următor o să fac alea. O să fac ferma de XP, de scheletoni. No, bun, noi ne revedem data viitoare. Nu uitați să scrieți în comentarii numele celor câini care s-au dus, nici eu nu știu, dar nu le mai fac mormânturi, nu-mi trebuie mie mormânturi. Dar avem aici e Lolita, am pus eu un nume, aici e Lolita și aici e cine vreți voi, da? Ok. Deci noi ne revedem data viitoare, nu uitați de like, subscribe la cele și ne revedem data viitoare și pe șpa.